Înainte să înceapă acest video, vreau să-i mulțumesc lui Gab. Pentru că mă susține și lasă mereu un comentariu acolo, apreciez mult asta. Salutare lume, bine m-am găsit la un nou episod. Numele meu este Nati și astăzi vă voi arăta cum să transformați asta în asta. După cum ați văzut, am făcut o piesă total diferită față de acel sample. Nici nu vă dați seama care este sample-ul original. Haideți să vă arăt cum am făcut-o. În primul rând am tăiat o fracțiune care mi-a plăcut. În cazul nostru am tăiat această fracțiune. Am tăiat-o frumos așa și am repetat-o de mai multe ori. Pentru că suna prea sec, am pus un echo, adică un delay. Hai să auzim fără. Vedeți, sună sec și se oprește și practic îi taie din elan. Așa că am adăugat un pic de echo ca să o facem mai fluidă, mai fluentă, ca și cum nu se oprește. Pentru început am făcut o automație de hi-cut ca să fie smooth și să crească așa progresiv. Să nu dăm totul din prima dată și să o dăm așa. Vă dați voi seama. Bun, următorul instrument din această piesă este acest Rhodes, care sună singur cam așa. Avem următoarele acorduri. Avem un Mi minor, avem un Sol și avem un Si major 7, Do major 7. Și la acesta, pe intro, am făcut automație de gain ca să intre progresiv, să sune din ce în ce mai tare. Acest Rhodes este din Massive, de la Native Instruments, se numește Genu Rhodes, este un preset. Dacă îl vreți să-l căutați și să-l folosiți, așa se numește. Nu i-am făcut absolut nimic, exact cum îl e, așa l-am lăsat. I-am făcut un low cut, în rest nimic, exact așa l-am lăsat. Următorul element și practic elementul principal din această piesă sunt tobele. Este un loop de pe Splice NP100 Drum Loop Hypnotize Full. Acest loop îmi aduce aminte de piesa lui Drake, Hold On We're Going Home. Cred că e același loop, nu știu dacă e făcut loopul ăsta după piesa aia sau piesa a fost făcută cu loopul acesta, chiar nu știu, dar sună foarte bine. Pe el am făcut doar un hi-cut pe final ca să anunțe sfârșitul piesei. Bun, după aia mai avem elemente de fundal, precum acest vinil, sunet de vinil așa foșnuit. Dați mai tare. Pentru atmosferă e pus foarte, foarte jos în mix. Pentru atmosferă am folosit acest piano motiv, așa îmi place să le numesc. Este o singură notă, este doar un Mi și este din Quick Sampler. Hai să auzim un pic. Exact asta face tot decursul piesei, cu un pic de automație de volum pentru a da dinamică piesei, pentru a avea părți în care pianul sună mai tare și părți în care pianul sună mai încet și dă așa un pic intensitate și tensiune. Pe el am pus un EQ care taie din low-end și high-end. Mai avem un Acon Digital Multiply ca să-l pun într-o altă dimensiune și un reverb.
Aici mai avem un sweep cu un phaser pe el. Avem un bass foarte, foarte simplu, un sub bass făcut în Vital, doar un sine wave, minus 12 semitonuri, foarte simplu. Probabil ca să auziți sine wave-ul ăsta trebuie să fiți pe căști sau pe boxe. Bun, după aia un lucru interesant pe care am pus acestei piese și dă mult caracter și foarte fain, care îmi place, este acest telefon care sună. Este chiar un preset din Vital, nu e înregistrare, touch tone. Nu știu de unde am presetul ăsta exact, dar este foarte interesant cum am îmbinat și se potrivește piesei. Puteți să adăugați elementele acestea în piesele voastre pentru a-l face mai interesante. După aia avem acest Vox. Dacă ascultați în căști, auziți că se duce dintr-o parte în cealaltă, adică face pen de pe parte pe cealaltă. Pentru acest efect am folosit tremolo. Deci pe la jumătate avem acest LFO Echoes, cum am numit-o eu. Hai să auzim ce este. Ok, presetul ăsta l-am făcut eu, hai să vă arăt cum l-am făcut, că este interesant și poate învățați ceva. Luăm Vital. Vital este un plugin gratis. Dacă vreți plugin-uri gratis, am un link în descriere cu un videoclip în care am vorbit despre plugin-uri foarte faine gratis. Bun, primul lucru pe care l-am făcut este acest Sowave, da? Mai adăugăm încă unul. Îl transpunem 12 semitonuri și îl dăm un pic mai încet, cam așa. Aici dăm 5 voices și dăm aici 20%, detune-ul la 10%. Aici trecem 3 voices și dăm detune-ul 8%. Hai să auzim cum se aude. Bun. Apăsăm aici și avem un filtru. Dăm un pic rezonanțul mai mic și hai să vedem cum se aude. Ok, selectăm și Oscillator 2 pe filtru. Bun, ce vreau să fac acum este să umblăm la acest LFO. Vreau să controlăm filtru cu ajutorul LFO-ului. Tragem acest LFO pe filtru. Și avem așa acum. Bun, hai să tragem tot cut-off-ul la minim. Parcă sună un pic diferit. Bun. Ce vreau să fac aici este, eu am folosit 16, 1 pe 16, viteza. Bun. Ce vreau să fac acum este să trag acest punct un pic mai în jos și ăstea mai sus, ca să-l fac să sune mai smooth un pic. Hai să auzim. Bun, următorul pe care vreau să-l fac este, ați văzut că la mine se aude un pic mai intens când atinge ca un echo și după aia scade din intensitate. Am să trag din sustain în jos și să mai ridic un pic din decay. Mai ridicăm un pic de cutoff. Bun, următorul lucru pe care l-am făcut, pentru că nu-mi plăcea exact că se aude mult prea tare, am să mai facem un LFO în care controlăm volumul. Apăsăm aici pe triangle, pe LFO 2 și selectăm saw down. Bun. Cu acest saw down vrem să-l tragem pe nivel, pe level, adică pe volum. Tragem acest LFO la fiecare oscillator de nivel. Unul aici și unul aici. Acum o să tragem tot gain-ul în jos, în ambele părți și vom ridica asta și aici o să controlăm LFO și îl controlăm la maxim. Aici la frequency selectăm 1 pe 1 și hai să ascultăm ce am făcut. Luăm colțul ăsta și mai ridicăm un pic pentru că nu vrem să fie chiar așa drastic efectul.
Bun. Și după aia, aici în efect am mai pus un pic de EQ, am mai tăiat un pic de low end. Păsăm pe ăsta și tragem un pic de cutoff. Ce am mai făcut eu? Am mai adăugat un pic de distortion de Beat Crusher. Rough Crunch. Cam 30%. Și un pic de reverb am mai adăugat. Cam asta este sunetul. După aia ultimul sunet pe care îl avem în piesă este acest lead, tot din Massive, care se aude cam așa. Tot așa avem un gain automation, un channel EQ și presetul se numește Fairy Vox, tot din Massive. Cam asta este tot, sper că v-a plăcut, sper că ați învățat ceva din acest video. Învățați cum dintr-un singur loop puteți deveni foarte creativ și puteți face o piesă total diferită. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, să vă abonați. Eu am fost Nati și m-am dus. Ciao!